Când mor părinții, când mor părinții, nu le vinde casa. Ei au trudit în raiul lor cel sfânt. Din când în când mai pune acolo masa, păstrează-le bucata de pământ. Când mor părinții, nu te duce în pripă să calculezi cât iei pe truda lor, ci construiește încă o aripă și ai să vezi că nu le-a fost ușor. Păstrează demn tot ce a fost frumos, masa la care ai stat cu 3 picioare, lampa ce arde încă lin duios, covorul, patul, cele 3 ulcioare. Așterne iute scoarțele din lână, mâinile mamei te vor mângâia și stai pe prispa veche, chiar bătrână, să mai asculți concertul din Vâlcea. Hai, scoate apa toată din fântână, să primenești izvorul înfundat. Mama și tata te vor lua de mână, te vei simți la fel ca altădată. Mai dă cu var copile pe pereți, să-i păstrezi curați ca pe o icoană. Părinții tăi au devenit peceți, nu alerga după avuții în goană, nu aștepta rugina să le rupă, deschide porțile la casă largi, toți îngerii te vor veghea și ascultă, vei fi înconjurat numai de magi. De ce nu vii? Ai tăi mereu așteaptă, oftează atunci când văd că ești absent. Stau umbre triste, pironite în poartă, nu vor să creadă în visul de suie. De fapt, părinții nici nu mor vreodată, trăiesc în noi. Sunt râu cu apă lină, sunt stele aprinse peste zarea înaltă, sunt curcubeu pe bolta cea senină. Tu ia aminte, casa părintească e locul în care sufletul ți-e rouă. E vatra noastră veche, strămoșească, lumină ce se scaldă în luna nouă.